Băi, futu-ți morții, mătii, și Hristosul Dumnezeului morților, Dumnezeu și Dumnezeu care mea și pula morții, mătii, de retardat cu memorie de dă pe cap, să-mi bat pula în Hristosul morților, să-ți moară, mă, pe cancer, că nu vrei să fii de-a și pula moară. Băi, futu-ți Hristosul, mătii, de prostului, înainte să fac acolo cu ele și fac pula morții, mătii, și Hristosul, mătii, și bă, eu m-am spălat și pula morții, mătii, băi, futu una pizda cu futu-ți Dumnezeu, mă. Te-mi pizda, mătii. Rantistul pulii. Fă pași cu toți morții, mătii, că transpir. Sus pizda, n-ai auzit? Nu. Dă-ți-și muie cu ciorapul și cu pizda să spar capul. Eu sunt Cătălin Talent care-ți bagă în cur patent. Dă-ți și cu andul meu să ți-l fută în cur mereu, că andul al meu acum se sătură de la bacum. Ehe, cred că toată noaptea aveți ce face. Și când luați curul meu la pula voastră, ziceți așa. Mr. La Balala, Mr. Bombastic, Elefantastic, a bârla să-ți bag pula acum. Vreau să fac la bapă curul lui Talent, acum am curi patent. Întotdeauna asta să mă gândesc și curi futabile are Cătălin Talent. Vreau să fac la pe curul lui Talent, pula-mi pizdă în curi patent. Hai de pula mea. Ai n-ai mă, și mi-ai dat o pulă. Păi-ți dă o pulă, ia de aici o pulă. Vă sinucid. Bă, fii atent. Ia-mă de aici, dă-te în pula. Fotu-ți Ezechielul, mătii, să-ți vrei Ome TV. Nu fac Omegle. Uite, începe să plece lumea. Începe să plece lumea, băi. Hara, salut! Legal. Cătălin Talent adevărat vă spune. Mă la întinsă care nu spune o poveste, nu primește pomană. Fii profesionist, ce dracu! Ia. Taceți din gură. Bă, dar care parte să se vadă bine? Partea asta cred că se vede cel mai bine și fac partea asta așa. Cutia de ampulă. Am făcut cutia de ampulă, dar mâine cred că mă apuc și mâine seara o fac mai mișto. Da? Cătălin! Bă, dar ăsta mă dă de gol, futu-ți morții, mă. Băgă mi-aș pula rasa, mătii, de terminat. Futu-ți rasa, mătii.